Spanacul se plantează primăvara prin plantarea semințelor în pământ. Pământul se sapă foarte bine, se fertilizează puțin, apoi se sapă șanțuri. Acesta este șanțul săpat pe marginea grădinii. După care punem semințele în rând, la distanță de 10 cm. La fel și spanacul. Spanacul se curăță în permanență de burieni, care apoi se lasă lângă el pentru a asigura o mulcire, umezirea pământului și păstrarea fără alte burieni. Spanacul preferă un sol bogat în humus, cu un pH de 6,5-7,5. Este în același timp și o plantă cu cerințe foarte mari de minerale, azot, fosfor, potasiu. Asta înseamnă că terenul trebuie foarte bine fertilizat încă de la plantare până la recoltarea frunzelor. Totodată, terenurile pe care se cultivă spanacul pot fi și unele umbrite, deoarece lumina excesivă încurajează emiterea de tulpini și de flori și o inhibă pe cea de frunze. Este o plantă care are mulți dăunători, printre care melcifer, cocubie, muște, afide, păduchi, purici, musculița albă de seră, musculița plantulelor, acarienii și boli precum mana și virusul mozaicului. Recoltarea frunzelor se face când acestea au o mărime potrivită, de obicei din aprilie până în prima jumătate a lunii iunie, în cazul spanacului plantat primăvara. În cazul în care doriți să înmulțiți spanacul, veți lăsa să formeze tije florifere care se vor maturiza și vor produce semințe pe care le veți recolta.